Mucușor, măi Mucușor, dacă ai ști cât de ușor astăzi ești și mâine nu mai, când din cer s-aude tulai, treci la judecată, frate, și să facem noi dreptate. Ia-l cu tine pe Bolojan, Moghior, falsul suveran, mult ați chinuit poporul, lovituri dat cu piciorul, ați mințit cu TVA, taxe mari și viață grea. Vrem dreptate, strigă într-una, pensionarii, moșu, buna, cât s-au chinuit în viață, cât amar pe a lor față, câte lacrimi au vărsat, vremuri grele au îndurat, ne-au scăpat de datorie prin conducători de glie, iar voi, rușine să vă fie, Mucușor, și tu, Ilie, sunteți sclavii vai șamar, într-un plic primiți în dar, ordin de executare, de la Bruxelles, ce trădare! România, mai existi? Taci și nu vrei să mai riști? Este cineva în stare să îți dea din nou valoare? Dumnezeu a hotărât, pe un om a pregătit și poporul a strigat, vrem Georgescu împărat, dar sistemul cel viclean, trădător, prost european, a mințit din nou poporul, iarăși cu televizorul. Ce rămâne de făcut? Frații mei, cu toți am vrut unitate națională, biruință în finală, dar l-au interzis pe al nostru. Ce ne-a spus, de dragul vostru, eu am să mă lupt mereu, căci cu mine-i Dumnezeu. Dragostea va înflori când iertare îmi dărui, pace, bunătate în dar, opriți cearta în zadar. Credeți doar în Dumnezeu, căci va trece acest greu. Vremea noastră va veni, în curând vom birui. Haideți, frați români, cu toții, să îndrăsnim fără emoții, să luptăm lupta cea bună, conștiința să n-apună. Dacă Micușor mai minte, noi avem o rugăminte, ca să iasă din morminte, chiar strămoșii în veșminte, și să-l pună ea aminte pe Georgescu președinte. Așa să ne ajute bunul Dumnezeu, așa va fi, oameni buni. Hai, o zi bună!